de mărfuri. Aici aurul rămâne într-o linie de, sub o linie de trend descendent, cu un parcurs destul de calm. Cred că presiunea este pe termen scurt de scădere. Se vede asta și din aspirația pe care o are, iată, chiar sub ochii noștri, US 500, de a reveni spre 3000 de puncte. Și apropo, de la 3000 până la maxim istorice mai este cam 1%. Suportul ar fi la 1476 și 1466 și, după părerea mea, în zilele și săptămânile următoare există un risc de a merge în acea zonă. Rezistența la 1506 și 1516, probabil activabilă în condițiile în care avem o deturnare a sentimentului curent de piață și aceasta ar fi, cred eu, posibilă. Să ne gândim la 15 decembrie, care ar putea aduce noi taxe vamale și la faptul că China spune că nici pe departe nu a creat niște condiții cu care s-a lăudat președintele american. Nu ar fi certă achiziția suplimentară de materii prime agricole. Așa că ne gândim la ce mai face soia. Ei bine, soybeans în aceste condiții este sub presiune. Iar graficul weekly arată mai fragil decât înainte, iar o închidere undeva sub 935 ar putea însemna un dark cloud cover cu potențial descendent ulterior. Pe grafic daily însă se menține în echilibru, speranțele sunt acolo, exact ca și cum am avea un curent subacvatic al celor care cumpără, gândindu-se că până la urmă se va rezolva. Cam asta a fost senzația mea și pe lira sterlină în sesiunea de ieri. Rezistență pe la 960, suport în jur de 920-921. O să mergem la petrol, pentru că e un instrument, știu, destul de urmărit. Pentru datele API s-ar fi putut și mai bine. Am avut o creștere notabilă, era undeva, dacă mi-amintesc bine, peste 10 milioane, 10,45 milioane de barili față de 2,7. Scădere, bun, peste un pro la un moment dat cam 1%, dar rezistă zona de suport 52-60, avem și 52-10 mai jos. Rămân la părerea că petrolul caută, are ceva cumpărători în această zonă, caută motive pentru revenire. 53, 53, 79 și 54-62. Niveluri de rezistență de urmărit. Bun. Văd tot niște comentarii legate de piața de capital. Până nu vedem scăderi ale profiturilor companiilor și când efectul băncilor centrale nu se va dilua, până când nu se va dilua, nu vom avea inversarea trendului ascendent. Altfel, corecții cu siguranță da. Bun. Acesta era comentariul vis-a-vis de piețele de capital. Eu aș merge la zona de piețe valutare, care ar fi putut fi un candidat pentru a începe discuția noastră.